Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Bună dimineața! V-ați trezit în cu totul altă țară. Domnul prim-ministru Ciucă a anunțat ieri că mai nou e consiliat de un robot pe nume Ion. Nu Klaus? Ion îi spune acum. Nu Klaus. Klaus este o generație mai veche, robot, da, care s-a învechit, da, și... Da, așa, Klaus folosea Windows. Da. Așa e, se mai reseta din când în când. Înțeleg că robotul Klaus este... pe care o să fie pensionat la anul, da? Și atunci pregătesc altul. Ion. Pregătesc pe Ion? Da. Ion. Ion de la noi în oglindă, mai înțeles? Adică ne vedem pe noi, pe noi, și noi în oglindă este Ion și... Ai înțeles? Asta este treaba. El ne reprezintă pe noi, robotul respectiv. Asta e Chichirezul. Acum te-ai da, eu am zis Ion că na. Ion, da. E și cel mai comun nume românesc și... Păi așa. Noi, mă, ce da, asta cu noi n-am prins-o. Le merge mintea. Și da. Și a fost prezentat ca un program de inteligență artificială, ChatGPT, versiunea Palatul Victoria, versiunea domnul Ciuc. A fost un moment epocal la guvern. Epocal. Când domnul prim-ministru a jucat un sketch cu o înregistrare la care a încurcat replicile. Și sceneta asta a fost prezentată ca program de inteligență artificială. La cine se referea când spunea inteligență artificială? La robot sau? Da, nu. Mă, serios, deci cât de departe poate să ajungă gradul de impostură? Fraților, sunteți totalmente în ridicol. Adică în toată lumea acum este nebunită. Uite, inteligența artificială, programele astea care cu algoritmi de auto-învățare sunt acum, au devenit publice, oricine poate să le încerce, să vadă. Facem și noi, cum? Înregistrăm o scenetă și zicem că asta este inteligența artificială. Mă, nu sunteți sănătoși. Adică lumea se prinde pe bune, este evident. A fost totalmente bizar și un moment ratat totuși. Adică, mă, în fine, nu e rău ca în guvernare să fie folosită inteligența artificială. Părerea mea, foarte bine că o fac, dar... Adică măcar un fel de inteligență să fie acolo. Bă, dar să prezinți asta cu niște replici înregistrate de un actor, asta chiar e foarte departe de ce înseamnă inteligența artificială, știi? Și deci domnului prim-ministru i-au montat la valieră. Imaginați-vă producția momentului. Domnul prim-ministru, o să facem un program de inteligență artificială, dar el nu vorbește, dar noi o să ne prefacem că el vorbește, înțelegeți? Și cum tu ca prim-ministru nu spui, bă, și cum? Și vă filmăm când vă prefaceți că vorbiți dumneavoastră cu robotul și, Ion. Da, e de fapt vocea unui actor, dar... Și vă punem... Dacă ești om normal, nu știu, bă, vă bate joc, cum mă faceți de râs în felul ăsta în fața națiunii, mă prefac că vorbesc cu un robot și de fapt trebuie să spun două replici înregistrate și aș încurcat-o pe una, înțelegeți? Pentru că desul a trebuia să învețe niște propoziții pe care să le rostească într-o anumită ordine. Că dacă interacționezi cu o înregistrare, asta trebuie să faci, că înregistrarea nu se poate adapta. Și în timp ce pe ecran apărea Sankey transcris dialogul, adică era și speech to text. Știi? Cum vorbim noi la telefon, da. În mașină să scriem mesaje, Doamne, nu ați auzit asta? Și uite-l pe al meu, frate, care întreabă chipurile inteligența artificială. Cum pot românii să te învețe? Întreabă el robotul. Iar pe ecran apare transcrierea, ceea ce ați trebuit să spună și n-a zis. Adică, cum te pot învăța românii? Da, dar uite, pe mine m-a păcărit, că eu am crezut că l-a corectat robotul și am râs. Zic, uite, bă, știe mai bine să se exprime robotul. Băi, și mai tare, ai văzut că el s-a ridicat de undeva și s-a dus în fața ecranului. Mai tare era ca după toată sceneta asta să se fi dus robotul pe scaunul de prim-ministru. Ar fi fost, asta ar fi fost maximă. Da. Și aș vrea să dăm o parte din înregistrare să rămână în arhivă pentru posteritate și să vorbim. Doi. Învață-mă să fiu român. Ăsta e românul. Ce trebuie să știu despre România? Robot. România este o țară frumoasă cu oameni frumoși. Asta. Deci urmează o pauză lungă. Robotul s-a gândit. Da, procesează. Am înțeles. Învăț. Și aici e ironic robotul. Da. Adică, am înțeles. Bune. Foarte interesant. Învăț. Mai învață-mă. Da. Și mai departe, mai continuă. Te ascult. Te ascult. Mai zic ceva. Cum pot românii să te învețe? Asta e când a scris invers. Ce au mai scris, ce trebuia să spună de fapt? Invit românii să intre pe ion.gov.ro. Așa pot învăța să îi reprezint. Ca într-o oglindă. Ai înțeles? Cu fiecare tag, mesaj, share sau postare publică. Noi suntem Ion.
Ceea ce îi trebuie robotului uman, puțină pauză. Ne urează o primăvară frumoasă, la fel îi urăm și noi. Unde a venit asta, urat? Unde m-a urat? Unde a urat? I-a zis, da, i-a șoptit. Șeful, și o primăvară frumoasă. Hai să trăiești. Unde i-a zis? Cine, eu sau robotul? Da, cine? Matale, zi matale. Dar despre mine sau a zis robotul? Vă urează... Vă urează... Da. Noi, guvernul, vă urează... Noi vă urează. Da. Mă, băiete... Bun, și sigur, dacă intri pe site, că a spus ion.gov.ro, intri pe site ion.gov.ro și scrie Ion, primul consilier cu inteligență artificială. Încă o dată, bine că există măcar o inteligență artificială acolo și este un loc în care poți să trimiți mesaje. Și Ion învață. Scrii mesaj, și trimite mesaj. Trimite un mesaj și spui, el învață în felul ăsta despre români. Și tu îi trimiți mesajul și el zice mulțumesc. Deci, nu, el nu se răspunde niciun fel. Știi? El a stat român, practic. Învață-mă, învață acum. Dacă învață, dacă din mesajele trimise de oameni învață, o să învețe o grămadă de înjurături și porcării, spun. La cum ești eu, păi, nu știu, să îi învețe la tâmpenii. Să închidă ăștia site-ul. Am trecut dimineața prin Piața Victoriei. Da. Era unul care înjura pe la guvern pe acolo. Ion Ochifoz. Asta zic, da. Mă gândesc. Bun. Băi, frate, e descrierea perfectă a statului român, nu? Fac ceva, o prezintă în mod fals, e o impostură, joacă o scenetă, e un site a cărui... Care e utilitatea acestui site? Vreau să înțeleg. Care este utilitatea site-ului? Trimiți mesaje la inteligența artificială și el ce învață despre ce trimit? Despre noi. Da, mă, el o să România e o țară frumoasă cu oameni frumoși. Cu oameni frumoși. Adică, atâta timp cât acum e peste tot inteligența artificială, de ce noi ca țară? Da. Să n-am fim pregătiți. Bun, și el învață. Trebuie să ai unul de ăsta care a învățat. Din mesajele pe care o să îi trimită golanii, da? Învață. Și după aia vine domnul prim-ministru și intră pe partea cealaltă, interfața aia de discutat cu el, știi? Da. Și îl întreabă, ce părere au românii despre ce fac eu? Și vine răspunsul, măi, nenorocitule! Poate le întâmpină dimineață, ce faci viața mea? Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.